Știai că multe probleme legate de viața intimă a femeilor nu sunt fizice, ci emoționale? Hai să vorbim deschis. Stresul, anxietatea, relațiile toxice sau chiar și lipsa de încredere în sine pot afecta dorința și plăcerea și totuși despre asta se vorbește mult prea puțin. Pentru multe femei, sexul nu este doar despre actul în sine, ci despre minte și emoții. Dacă nu există siguranță, încredere și o conexiune emoțională, dorința poate scădea. Mai mult, presiunea socială, traumele din trecut sau chiar și oboseala pot influența puternic modul în care o femeie își trăiește viața intimă. Asta nu înseamnă că este ceva greșit cu ea, ci doar că sexualitatea este complexată și legată profund de starea emoțională. Dacă îți dorești produse pentru viața sexuală, te invit pe intimax.ro, unde cu codul GEO15 ai 15% reducere la orice produs. Tu crezi că partea emoțională influențează viața intimă mai mult decât cea fizică? Dacă ți-a plăcut acest clip, trimite-l și prietenilor tăi și nu uita să-mi dai un follow.